O femeie a participat la un concurs de vânătoare de comori subacvatice. Pentru a mări suspansul, organizatorii au aruncat în apă sute de săbii ascuțite. Dar chiar înainte ca întrecerea să înceapă, regulile au fost schimbate brusc într-un duel pe uscat. Această răsturnare de situație a șocat-o complet. În apă, ea îi putea întrece pe toți datorită abilităților sale excepționale de înnot. Dar acum pe uscat, cum ar fi putut ea să se lupte cu o mulțime de bărbați solizi? Pe măsură ce concursul se apropia de final, a observat în depărtare o pârghie și i-a venit imediat o idee. A tras greutățile grele și plasat de pescuit la un capăt al pârghiei și, folosind impulsul, s-a catapultat în aer. A dat tot ce a putut și a reușit în cele din urmă să apuce bijuteriile, doar pentru a fi trasă imediat înapoi jos. Un adversar a scos chiar un cui de oțel și a încercat să o înjunghie în abdomen. Din fericire, femeia purta o armură moale din plasă metalică, care a protejat-o. Astfel, ea a trecut cu succes de prima rundă a concursului. Curând a început a doua rundă. Cine obținea cea mai mare perlă urma să fie încoronat campion. Femeia a fost prima care s-a aruncat în mare, cu toți ceilalți concurenți pe urmele ei. Nu după mult timp, a făcut o descoperire pe fundul mării. O scoică uriașă ca aceea trebuia să ascundă o mulțime de perle în interior. Femeia a luat rapid o piatră și a fixat-o între valvele scoicii. Apoi a început să caute în interior. În scurt timp a scos o perlă mare, dar înainte să apuce să se bucure, a fost trasă brusc sub apă. Era un rival care o urmărea, încercând să-i fure perla. Totuși, femeia a strâns perla cu putere. A bătut din picioare și a înotat înapoi. Din păcate, altcineva a apucat-o din spate. S-a zbătut disperată, apoi s-a întors și a reușit să scape din frânghiile care o țineau. Chiar când era pe punctul de a ajunge la țărm, un alt concurent a apărut și a împins-o înapoi pe fundul mării. Adversarii au pus mâna pe perlă și au notat spre barcă. Odată ajunși la bord, le-au spus imediat vâslașilor să pornească. Dar chiar în clipa următoare, femeia a ieșit din nou la suprafață, ținând în mână o perlă și mai mare.